Ne îndreptăm spre Casa Ororilor. Am ajuns la casa lui Gheorghe Dincă. Cazul Caracal care a marcat toată România. În Caracal, m-a dus în Caracal, dar nu știu unde exact. În Caracal, 10 de polițiști și jandarmi. Gheorghe Dincă. Cazul Caracal se complică de la o zi. Condamnarea definitivă. Curioșilor, ne îndreptăm spre casa lui Gheorghe Dincă. Am trecut, când am văzut prima dată, m-a legat la ochi și eram pe lângă dig. Aceasta este strada despre care Alexandra vorbea. Suntem aici. Am ajuns la casa lui Gheorghe Dincă. Casa despre care Alexandra Măceșanu explica poliției că nu știe unde se află. Suntem fix în fața porții lui Gheorghe Dincă. Haideți să vă arăt și puțin înăuntru. Văd că aici este o crăpătură unde putem să vedem curtea. Repede a ajuns. Ultimele cuvinte spuse de Alexandra Măceșanu. Gândiți-vă doar că acea fată a fost adusă aici și este locul în care s-au întâmplat toate acele orori despre care ați auzit majoritatea. Suntem fix în fața porții lui Gheorghe Dincă. Curtea în care Gheorghe Dincă a parcat mașina în care se afla și Alexandra Măceșanu, iar acolo sus camera în care s-au întâmplat ororile. Camera din care ultima victimă a lui Gheorghe Dincă, Alexandra Măceșanu, explica poliției că se vede un nuc. Nucul care s-a văzut și când am mers eu acolo. Porțile care s-au deschis atunci când Dincă intra cu mașina în care se afla Alexandra Măceșanu. Două vieți pierdute și în fața voastră casa în care s-a întâmplat totul. Nu este film, nu este legendă, este realitatea care s-a întâmplat acum câțiva ani. Sunt poveștile care merită spuse, dar uitate niciodată.